Vă spunem oficial bună seara, bine ați venit la o nebunie de workshop! În primul rând, aplauze pentru voi că ați venit aici. Vlad Pahonțu sunt eu, atât, pur și simplu, omul Vlad Pahonțu, și asta ar trebui să înțelegeți dacă voi ați venit aici pentru interacțiunea cu mirii, pentru marketing, pentru că și asta o să definească modul în care faceți marketing. Exact, la e aroganța acolo, poate Georgiana ochii închiși. Îl recomand pe Vlad, în principiu, pentru că are un alt fel de workshop. El apropie oamenii pe lângă tehnică și organizare, pentru că dacă mă întreb pe mine, asta îl definește cel mai mult, e un om super organizat. Let's get in a rumble! Ca să puteți să faceți imaginea să... Ne terminăm! Ceva ne trebuie, de ce? Asta e tot! Suntem toți împreună cu familia ta! Vă mulțumesc că ați venit la o nebunie de workshop! I'm